Felicitări pentru victorie. 8-2, cum sunt victoriile astea așa detașate? Da, este o victorie dulce. Am reușit să ne adunăm. Dacă am putea să ne strângem de fiecare dată oamenii importanți, cred că am face un joc destul de frumos. Care e obiectivul pentru voi? Obiectivul nostru este play-off-ul în Liga 1, iar în cupă să ajungem cât se poate de departe. Acum victorie în cupă. Pentru voi e un obiectiv, nu? Da, este un obiectiv. O victorie frumoasă, 8-2. Sperăm să o ținem tot așa și să ieșim din grupe pe primul loc. Cum simțiți nivelul de la competiție? De la an la an nivelul crește foarte mult. Am mai jucat și în alte competiții, dar nu se compară cu De Angelo. Aici toată lumea vrea să câștige, toți vor victorii, deci este un nivel foarte ridicat. Se dă totul pe teren pentru că te văd obosit, transpirat, da. Curge apă pe voi toți. Da, chiar am depus un efort foarte bun și sperăm să ținem tot așa. Ce vă face să veniți în fiecare săptămână cu ambiții la teren? Plăcerea pentru a juca fotbal și colectivul, în primul rând. Chiar ne înțelegem foarte bine, suntem un grup unit care am fost de vreo 3 ani, am rămas câțiva băieți aceiași. Îți dă un alt sentiment așa când joci un meci organizat cu arbitrii într-o competiție? Clar, este, te motivează altfel, ești, simți că joci într-o competiție. După 8 la 2 aveți timp și de bere? Clar, trebuie să dau bere. Tu? Da, eu sunt capitanul și trebuie să o dau. De fiecare dată sau mai schimbați? Aproximativ de fiecare dată. Bun, atunci te las să mergeți. Mulțumesc. Să beți o bere. Salut, felicitări! Mulțumesc.